material realizat în cadrul proiectului Erasmus Plus E-Classes. În cele ce urmează vă voi prezenta aspectele teoretice de la lucrarea de laborator în care determinăm căldura specifică a unui corp solid. Materialele necesare sunt calorimetru, un termometru, balanța electronică, apa, mensura, corpul la cărui căldură specifică trebuie să o determinăm și un vas. Dacă două sau mai multe corpuri cu temperaturi diferite sunt puse în contact și izolate termic de mediul exterior, după un anumit interval de timp, temperaturile lor devin egale, adică se realizează echilibrul termic. Corpurile cu temperatură mai ridicată cedează căldură și se răcesc, iar cele cu temperatură mai mică absorb căldură și se încălzesc. Conform legii de conservare a energiei, putem scrie ecuația calorimetrică. Q absorbit este egal cu modul din Q cedat. Scriem modul pentru că Q cedat este întotdeauna negativ și nu este posibil ca un număr pozitiv să fie egal cu un număr negativ. Dacă scriem fiecare căldură în parte, ce înseamnă? Avem următoarele. Dacă corpul a cărui căldură specifică trebuie să o determinăm, se suspendă cu o ață și se încălzește într-un vas la temperatura de fierbere a apei, adică aproximativ 100 de grade Celsius. După ce corpul a stat circa 5 minute și a luat temperatura apei, se introduce în vasul calorimetric în care se găsește o cantitate cunoscută de apă la temperatura camerei, apoi se lasă câteva minute și se notează temperatura finală θ. Scriem acum ecuația calorimetrică și vom avea Q absorbit, care este căldura absorbită de calorimetru și de apa din calorimetru, și anume capacitatea calorică a calorimetrului, plus masa apei, înmulțită cu căldura specifică a apei, înmulțite cu θ minus T1, unde T1 este temperatura camerei, pe care o determinăm anterior. Asta a fost căldura absorbită, va fi egală cu căldura cedată, adică masa corpului a cărui căldură trebuie să o determinăm, ori căldura specifică X înmulțită cu temperatura inițială minus θ. Aici rezultă că căldura specifică a corpului este egală cu capacitatea calorică a apei plus masa apei ori căldura specifică a apei înmulțită cu θ minus T1 supra M pe lângă T minus θ, unde, repet, MA este masa apei din calorimetru, C mare C este capacitatea calorică a calorimetrului, M mic este masa corpului solid, θ este temperatura de echilibru. Am scris cum MA este masa apei. În tabel, în momentul în care noi vom face măsurătorile, vom folosi această formulă folosind deja datele cunoscute, și anume căldura specifică a apei este 4185 de juli pe kilogramuri Kelvin și capacitatea calorică a calorimetrului, indice C, 150 de juli pe Kelvin.